Uite încă o creație de-a mea mică la 30 de centimetri. Ce minunată este! E făcută după o imagine din norișori și te duci cu gândul la univers. Uite decorul, ce reflexii minunate are, la fel ca și mandala asta, superbă, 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 la 30 de centimetri. Și hai să sting lumina să vezi câte beneficii îți oferă și care sunt nivelele de lucru cu această minunăție unică în lume, la fel ca și tine. Și uite cum arată cu lumina stinsă, uite ce superbă e. Și primul nivel de lucru, iei mandala și vine însoțită de un pliant. În pliant afli ce face această mandală, cum să liniștească mintea, cum să adormi mai repede, cum să-ți energizezi chakrele, cum să primești mesaje de la sufletul tău prin mandală. Sau dacă vrei să mergi la nivelul 2, iei acest pachet de meditații ghidate prin care te ghidezi cum să lucrezi cu mandala. Sau dacă vrei să mergi la nivelul 3, iei această carte prin care afli multe tehnici de lucru energetice ce ține de tot ce e nevoie să știi când mergi pe calea spirituală, despre ce este sunetul, lumina, forma geometrică și cum să lucrezi în vizualizare, în vindecare și în comunicare cu sufletul tău prin mandala luminoasă. Sau dacă vrei să mergi la nivel mai avansat, este acest program Vindecare Energetică cu mandala luminoasă, prin care timp de 6 săptămâni primești ghidare și susținere de la mine de fiecare dată când ai nevoie să înțelegi mai multe lucruri, să înțelegi de ce simți ceea ce simți când vezi mandala, de ce gândești ceea ce gândești când vezi mandala și cum îți comunică sufletul tău prin mandala. De ce? Pentru că prin acest program, când pleci pe calea spirituală, înțelegi mult mai bine ce este lumina, ce este culoarea, ce sunt codurile geometrice, ce înseamnă anumite simboluri și forme geometrice din meditațiile ghidate, ce înseamnă când vezi culori, lumini, simboluri, când stai cu ochii închiși, ce înseamnă că vizualizezi culori, simboluri, lumini și multe alte lucruri. Prin acest program le afli. De ce? Pentru că tot din viitor e lăsat pentru tine ca să te conectezi cu ele. Și uite cum minunăția asta de-abia așteaptă să ajungă la tine acasă, să-ți facă viața mai frumoasă, mai ușoară, să te ajute să adori, să-ți dai seama cât de minunat ești tu. Și minunăția asta, o vezi ce superbă e, cum îți aduce în casa ta steluțele, uite, vreau că zici că sunt niște stele care le vezi de pe cer. Nu degeaba se văd steluțele astea așa minunate, tocmai de alege această minunăție. Această mandală care se numește Cerul Înstelat te așteaptă să o iei acasă și să lucrezi cu ea. Să o ții, să-ți aducă aminte cât de minunat ești tu și cum tu ești creat din sunet și lumină.